Salutare tuturor și bine v-am regăsit la un nou episod după acest canal. Asta este un lucru că am trist, mi-am șters Brawl Stars-ul din greșeală și acum am 0 trofee, vedeți aici. 0 trofee pe Shelly, niciun brawler, nimica. Doar Big Box-ul ăsta, care nu ne pică nimica din el. Cam trist, băieți. Cam trist. Trebuie să strângă multe like-uri la acest video, pentru că ne-am pierdut toate trofeele. Avem 9000 de trofee, acum ni le-am pierdut pe toate, bro. Rog frumos, să dați like, multe like-uri ca să se strângă. Și subscribe, să am și eu mai mulți abonați. Am doar un abonat, uitați-vă. Pare că mai putem să ne mișcăm, nu știu de ce. Ok, ne mișcăm. Dacă știți, dar mâine se va lansa Nani. Foarte șmecher, se va lansa Nani. Brawlerul Nani. O să încercăm să ne pice Nani. Încercăm să vedem dacă ne va pica Nani mâine sau astăzi. Nu știu mai exact când se va lansa, astăzi sau mâine. Pare că am câștigat. Eram 3 Shelly. Eu m-am băgat cel mai mult pe ei. Victory! Deci vedeți, nu am absolut nimic. Vedeți. E al doilea box care îl deschid. Doar o chestie. O să dăm upgrade la el. Le dori. Uitați, nimic a schimbat aici. Nu știu ce-i bifa asta care tot o apăs acum. Uitați, nu-i schimb. Nu-i deloc schimb. Ați văzut că Nani are o mână stricată? Wow, ce ciudat! Ok. Hai să dăm play. Da. Văd că suntem tot 3 Shelly. Da. E bine, așa, se pare că i-am omorât. Hai să mergem. Ok, pare că noi avem 9. Trebuie să-l protejăm pe coechipierul nostru care are 9. 9 gemuri. Eu am dat 1. Hai să-i las mă omoare, că nu au ce să-mi facă. Doar 1 și noi avem 10. Deci, ok. Sper că am câștigat acest match.
Da. Se pare că avem ceva nou pe shop, ok. Uite-o pe Nita. Noi o să mai facem un match. Ca să mai avem un box. Ok. Tot pe Shelly. Uite-l pe Poco. Și el primul. El primul. El campion. El campion. Dă-i-l, să nu mă omoare. Toți avem câte 1 sau 2 sau 3. Pare că acum avem 5. Avem 7, se pare. Dă-i în ei. Moară-i, că sunt răi. Fără gemuri. Sunt astea. Hot. Moară, hoții. Și noi suntem hoți, că și noi le-am furat gemuri. Să avem și noi gemuri. Ok. Parcă și pe locul. Și de data asta suntem pe locul 1. A făcut un victory din nou. Ok. Cred că ne-a dat și ceva aici. Trebuie să deschidem acest box. Am rămas iPhone pe Nita. A new brawler! It's a new brawler! Și să deschidem și acest box, care sigur nu o să ne pice nimic, ca să ne... Și ne-a picat și Roza! 2 brawleri într-un clip! Wow! Sunt foarte norocoși, avem și ceva free, niște gemuri free. Aici, ce avem nou? Ok. Uitați, sunt new. O să dăm un meci cu Nita și apoi cu Roza și după o să vedem ce facem. Nica! Am încercat să-i fac vocea. Omoară-i ursul meu! Ok, se pare că avem 4, eu le-am pe toate. Pare că noi le avem pe toate. Ok. Ok, se pare că eu am 9. Este iar un victory. Mereu victory.
Ok. Yeah! Ce voce face ea? Ok. Cam atât a fost pentru ziua de astăzi, sper că v-a plăcut și dacă v-a plăcut, nu uitați să apăsați butonul de like și de subscribe. Ne vedem data viitoare. Pa, pa!